Deci sunt foarte încântată că ați venit din inima României, Covasna, până în Australia. Și chiar dacă ați trecut prin necazul acesta al dumneavoastră, mă bucur foarte mult că prin această expoziție, care e foarte puțin înțeleg din toată arta dumneavoastră, ați adus un crâmpei de suflet românesc. Eu vă mulțumesc foarte mult, doamna Cornelia, Schindee, domnul Matei Schindee, și suntem încântați să vă avem aici. Suntem încântați să vedem aceste icoane, atât religioase cât și laici. Așteptăm cu mare bucurie povestea dumneavoastră, un strop din povestea dumneavoastră. Vă mulțumim foarte mult! Mulțumim frumos! Mulțumim pentru invitație excelentă! Noi avem o mare bucurie și, dacă am spus bucurie, am spus mai mult decât ce se aude. Și onoare. Suntem atât de fericiți că suntem alături de oameni atât de minunați. Și am să încep cu mulțumirile. Vreau să mulțumesc doamnei ambasador Lineta Vărburescu, cea care a inițiat acest prim festival al creativității genului românesc la Antipod. Și domnului Dan Vărburescu, organizator, și familiei întregi, ambasadei, și dumneavoastră, pentru că sunteți alături de noi. Și familiei Nicolae, care pune trup și suflet, zi de zi. Vrem să vă spunem câteva lucruri despre noi. Eu sunt născut în orașul Alina, din județul Caraș-Severin. Orașul Alina este un mic orășel de munte, foarte cunoscut în epoca de dinainte, ca centru miner, unul dintre cele mai mari centre minere din România. Acolo au fost înființate primele uzine din România. La un moment dat, în cărțile de istorie, era trecut și uzinele din Anina, Reșița, Bocșa. Ce nu se știe despre Anina este că este un oraș localizat atât de bine de Dumnezeu în inima pădurii. Și asta înseamnă că avem un peisaj deosebit. Avem câteva lucruri cu totul speciale și încerc să-mi amintesc. Acolo s-a creat primul lac artificial din România. Acolo avem primul lac de agrement din România, lacul Mărghitaș. Celălalt lac, celebrul lac Bucui. Americanii au venit în anii 30 și au adus cu ei tot felul de arbori din continentul american. Și acum se pot vedea la noi arbori de Sequoia gigantea, ceea ce puține locuri din România putem vedea. Avem cea mai deosebită cale ferată montană. Este vorba despre Anina Oravița, denumită și Zemeringul Bănățean. Cea mai adâncă mină din România. De ce vă spun aceste lucruri? Pentru că vreau să înțelegeți că eu vin dintr-un loc cu totul special. Și am adus cu mine aceste frumuseți, dar mai ales avem niște oameni speciali acolo la noi. Noi locuim în orașul Covasna, orașul unde s-a născut soția mea. Am locuit un an la București, după aceea ne-am hotărât să rămânem, zicem noi, definitiv, la Covasna. Am curat. Da, soția a crescut acolo, la bunica, de pe partea tatălui. Stațiunea Covasna este una dintre cele mai renumite stațiuni din România. Cred că știți asta, pentru că tratează boli de inimă. Și eu m-am dus să mă tratez, că m-am îndrăgostit și de atunci sufăr. Și tot mă tratez și tot mă tratez. Vă așteptăm și pe dumneavoastră. Acolo sunt ape minerale care curg 24 de ore din 24 de ore. Avem 4 izvoare numai în centrul orașului. Sunt bogate în fier. Și bineînțeles că lasă mult roșu în urma lor. La Covădeni se spune în glumă, sper că nu se va auzi, nu se va registra tot, mațe ruginite. Noi, cei care suntem veniți acolo, putem bea acea apă. Eu am avut 6 ani consecutiv, după care n-am mai putut, dar dau așa un fel de tratament. Pentru că cine bea apă de Covasna, niciodată nu va suferi de anemie. Și are și multe alte proprietăți pe care să vi le spun în particular. Așteptăm cu drag. Așa că să nu plecați. Da. Covasna este o stațiune care atrage anual peste 60.000 de
de turiști, să le spunem, sau pacienți, le spun buni. Acum se modernizează și avem 10 hoteluri, toate sunt la standarde internaționale și vă așteptăm pe toți cu drag să nu ocoliți această localitate, această stațiune, pentru că este foarte aproape de Brașov. De ce v-am spus despre locurile noastre? Pentru că, iată, Dumnezeu a rânduit ca doi oameni din două zone diferite să facă o echipă. Am făcut o echipă în artă. Dacă am trecut prin muzică, Dumnezeu ne-a chemat la iconografie direct. Am renunțat la tot și am înființat un atelier de iconografie acum 16 ani. În data de 5 noiembrie avem și zi de naștere a acestui atelier. Și după acești 16 ani au început să apară roade. Iată că acum suntem aici, datorită lui Dumnezeu și a doamnei, și datorită doamnei Nineta, ambasador Nineta Mărbulescu. O să și Facebook. Și trăiască da, Facebook. Da, Facebook. Într-adevăr. Și ne-a făcut, suntem prieteni pe Facebook, recunoaștem public acum. Da, da. Ce să vă mai spun? Decât că am adus cu noi lucruri din diferite zone ale țării și ale lumii, practic, și avem câteva lucruri originale. Nu să vi le spunem, poate le descoperi dumneavoastră. Noi am încercat să aducem un strop de patriotism. O să regăsiți scumpul nostru tricolor, preasfințitul Ioan, n-a preasfințit Ioan acum al Banatului, a fost episcopul nostru al Covazei și Arditei, spunea că singurul material din afara bisericii care îl sărută un episcop este tricolorul românesc. Deci este icoana laică a poporului român. Noi l-am inserat în icoanele noastre. De ce? Pentru că avem o clătitoare pe Maica Domnului și pe toți Sfinții. Am adus un gram de credință, poate de multe ori ocupați cu alte treburi, uităm să ne mai gândim la Dumnezeu. În schimb, Dumnezeu niciodată nu uită de noi. Și faptul că suntem aici încurunează cu mult peste așteptările noastre, atât munca noastră de zi cu zi, cât și bucuria de a fi alături de diaspora românească, tocmai aici la Antipops. Acum un an de zile cred că nu se pune problema, dar iată că cineva a avut grijă de noi. Și mulțumim foarte mult. Soția mea va spune câteva cuvinte pe scurt despre tehnologia noastră de lucru, să zic așa. Așa, lasă-mi și mie ceva să spun. Cred că mi-a citit speech-ul. Să nu spui chiar tot. Sau gând, așa. Vă mulțumesc că sunteți aici și mă bucur foarte mult că sunt împreună cu dumneavoastră. E o minune și vă mărturisesc că nu-mi imaginam că astăzi voi petrece alături de dumneavoastră, că voi sărbători Ziua Națională a României la peste 16.000 de kilometri de România, asta datorită excelenței dumneavoastră, doamna ambasador Nineta Bărbulescu. Și mă bucur foarte mult. Aici am descoperit oameni deosebiți. Nu credeam, sincer să fiu, nu credeam. Oameni calzi, oameni cu suflet mare, oameni cu dăruință. Și mă bucur foarte mult. O experiență foarte interesantă și mă bucur că am reușit să aducem cu noi câte o bucățică din România. Am încercat să aducem câteva icoane. N-am putut noi prea multe și foarte mari. Știți de ce? Știți de ce, bănuiesc că știți de ce. Așa că am început, dar înainte de a vă zice despre icoane, am să vă zic câteva cuvinte despre iconografie. Ne putem întreba ce înseamnă icoana. Cred că fiecare copil, fiecare om își pune această întrebare. Icoana este o fereastră minunată spre vederea celor dumnezeiești. Prin icoană, cele nevăzute se fac văzute. Cele neapropiate ne par apropiate. Așa cum cel necuprins s-a făcut cuprins prin întrupare. Cuvântul icoană este de origine greacă, însemnând imagine.
Icoana este mesajul Evangheliei în imagine, teologie în imagine. Așa cum vedeți aceste două icoane de sus, sunt prăznicare, nașterea Domnului Iisus Hristos și învierea. Aici este toată informația adunată într-o singură imagine. Deci ea vorbește, ea spune tot ce s-a întâmplat acum 2000 de ani. Icoana este o imagine făcută nu pentru ochi și minte, ci pentru trup și suflet. Icoana este un obiect de cult care face parte integrantă din viața liturgică. Pentru curiozitatea dumneavoastră, am să vă spun câteva cuvinte despre tehnica în care lucrăm. O să încep de la cele mai micuțe icoane, avem aici o icoană pe marmură, lucrăm pe la cele mai mici. Aceasta este o marmură adusă de la Rușița Banat, din zona Banatului, poate știți zona. Concurează cu marmura de Carrara. Avem și icoane pe piatră, care le culegem noi din râuri și cu râuri, ne punem cizme până la genunchi, mănuși, și umblăm prin râu și căutăm. Și turiștii care ne văd ne întreabă, dar ce tot faceți? De luați piatra, vă uitați la ea, o aducați, luați alta, asta e bună, o pun deoparte, nu realizează că noi pictăm icoane pe piatră. Le mai spunem lor și mi se pare foarte interesant. Uneori vin cu piatra la mine, spuneam o piatră. Da, adusă de... Deci, da. Apoi avem icoane pe led cu scoarță. Lăsăm scoarța așa cum a dat-o natura și pictăm în interiorul ei. Așa. Icoane pe led de tei, cum sunt acestea de aici. Acestea toate se glezuiesc, nu se lucrează direct pe ele. Avem icoane pe pânză. Și icoane pe un carton special, cum sunt acestea, înrămate frumos, se pot pune pe perete. Am încercat pentru această expoziție să inserăm, cum spunea și Matei, ceva românesc, ceva să rămână, să vină din România, să vă aducă... Bucuria. O bucurie, da, să zicem așa, un strop, să nu fie chiar dorul ăla de casă. Să-l aveți aici aproape de dumneavoastră. Tricolorul care este inserat aici colo și sperăm să vă încânte sufletele și să vă bucure. Cine dorește poate să achiziționeze, acum este un moment, prielnic. Cu multe escale. Da. Și spre bucuria noastră și mirarea noastră n-am fost nicio problemă. Dacă... Ar trebui să le fumigați? Nu. Sper să vă bucure și să vă încânte și dacă aveți întrebări, vă putem răspunde acum. Nu dorim să facem lucruri comerciale, noi dorim să dăm ceva din spiritul nostru ortodox. Noi pictăm și bizantin, și neobizantin. Dar noi ne-am specializat la mănăstirea Putna, cu cel mai mare pictor și restaurator de icoane, e vorba de Părintele Anastasie Robu, care ne-a învățat în stilul post-bizantin. Nu o să intru în amănunte acum, noi suntem post-bizantin. Deci noi suntem adaptați la vremurile în care trăim, fără ca să deranjăm cu ceva canonicitatea și sfințenia icoanei. Aceste icoane sunt producătoare de minuni. Toate. Credem, nu credem, știm, nu știm, apreciem, nu apreciem. De ce? Pentru că o icoană pictată lucrează prin personajul pictat, prin prototip. Nici o icoană materială, nici o icoană nu face minuni, niciodată. Dar prototipul lucrează. Părintele Constantin Necula, m-am întâlnit acum câteva săptămâni cu dânsul la Sfântul Gheorghe, și fac o paranteză, Preasfințitul Ioan era episcop al Covaznic și Ardite și în timpul liturghiei a făcut o predică și a zis așa, s-a oprit și a zis, să știți că orașul Sfântul Gheorghe nu e al maghiarilor. Și toată lumea a rămas tăcută așa. Nici al românii, ci al Sfântului Gheorghe.
Da. Așa că icoana, deci Sfântul lucrează. Icoana este căsuța Sfântului, cum spunea părintele Constantin Necula, spunea așa, dacă cineva este neoprotestant și primește o icoană, dar el nu apreciază și o pune într-un sertar, e foarte bine. Dacă o pune după dulap, și acolo e bine. De ce? Pentru că Sfântul va lucra în taină oricum din icoană. Va ieși din icoană și face treaba, și face minunea, vine înapoi. Inclusiv. Da, este coliba Sfântului. Icoana este coliba Sfântului. Așa frumos și plastic a zis. Dar într-adevăr, icoanele au o forță pe care noi nici nu o bănuim. Și noi românii parcă nu putem avea o casă fără icoană. Iar o casă fără icoană este o casă pustie. Oricâte obiecte de artă avem acolo. Oricâte. Putem avea orice fel de obiecte de artă. Dacă nu avem o iconiță mică, chiar dacă este de hârtie sau micuță așa, casa aceea este goală în adevăr. Pentru că icoana reprezintă dumnezeirea. Vedeți, aici este o imagine care se numește de Isis, icoana aceasta. A trebuit să nu lipsească din casa niciunui ortodox sau creștin. Extrapolând, bineînțeles. Aici este Dumnezeu judecător. Noi cunoaștem pe Domnul Iisus ca Mântuitor. Și așa este. Acum putem să cerem milă și putem să cerem iertare. Și El ne va acorda, bineînțeles, dacă noi suntem smeriți cu inima. Iar la judecată mai sunt doi martori. Maica Domnului, vedeți, și Domnul și Sfântul Ioan Botezător. Această imagine o să o vedem noi după ce vom traversa și vom trece dincolo la... după ce vom muri. Trebuie să cunoaștem mai întâi teologia și apoi toate se vor adăuga. Cred că... Vă mulțumesc foarte mult că ați explicat acea icoană și mulțumesc pentru generozitatea noastră de a face o donație Ambasadei României. Chiar icoana pe care v-a explicat-o, întâmplător sau nu, este cea pentru care am optat. Nu că n-am fi avut icoană, ca să fie clar. Am găsit în dotarea Ambasadei icoane, dar am vrut să avem o icoană așa pentru pereți ăștia noi și să fie și modernă, să aibă ceva din contemporaneitatea, ce o adaptare, fără să fie neapărat o reinterpretare, dar o adaptare la vremurile noastre. Mă bucur că ați ales icoana aceasta. Uitați, eu acum cu emoțiile ăștia n-am mai știut ce icoană s-a ales. Negocia cu doamna Cornelia. Exact. Sunt uimit pentru că noi de când am plecat de acasă până în momentul ăsta ni se întâmplă atât de multe minuni, că suntem mereu copleșiți și una dintre minuni este că dumneavoastră ați avut răbdare să stați și ne ascultați până la sfârșit. Vă mulțumesc foarte mult, vă doresc bucurii, să fiți fericiți, să ne vedem la Covasna, să ne vedem la Amina, să ne vedem la Canberra, Sydney, Melbourne și pe unde vă mulțumim și astăzi se va scrie prima filă de istoria acestui festival. Care îi dă viață lungă și la mulți ani și ediții nelimitate. Doamne ajută. Mulțumim. Doamne ajută! Și în cartea de impresii, cine dorește să scrie câteva cuvinte, avem și noi la ambasadă o carte de impresii, dar nu e competiție, în ciuda aparenței. Deci, când doriți, o să vă invit pe toți să ne puneți câteva cuvinte. Mulțumesc și eu foarte, foarte mult!